În fiecare dimineață din această casă, președintele Igor Dodon și soția sa Galina își încep ziua de muncă. Unul pleacă la președinție, iar altul la compania Exclusiv Media, SRL, care gestionează o parte din holdingul media care îl ridică în slăv pe soțul ei, șeful statului Igor Dodon. Ieri, șeful statului Igor Dodon a vizitat două familii cu mulți copii. Cadouri și dulciuri au fost oferite nu de Moș Crăciun, ci de președintele țării Igor Dodon. Tot din această regiune, din două blocuri vecine aflate la câteva zeci de metri distanță de casa președintelui, în fiecare dimineață pleacă alte trei familii. Sergiu Catană, nașul președintelui, ia drumul spre Metal Feroz, societate pe acțiuni deținută de stat, care a fost în ultimii ani ținta mai multor acuzații privind fraude de sute de milioane de lei. Catană face acest drum din 2007. El a fost numit director financiar al întreprinderii chiar în perioada în care finul său era ministru al economiei și avea în subordine societatea Metal Feroz. Cei doi au făcut cunoștință la Universitatea Agrară, fiind colegi la facultate. Nașul președintelui a rezistat în funcție chiar dacă de atunci s-au schimbat mai mulți directori generali ai Metal Feroz. Tot din același bloc și la același etaj pleacă zilnic spre lumea afacerilor și fratele președintelui Alexandru Dodon, împreună cu soția sa Ecaterina. Pornind din blocul vecin, face traseul casă, Parlament, Afaceri și deputatul socialist Oleg Teterea, unul dintre cei mai vechi și devotați prieteni și cumetri ai președintelui Dodon. Plecarea președintelui Dodon este supravegheată de Serviciu de Protecție și Pază de Stat. Doi ofițeri de protecție au fost angajați special de această instituție chiar în ziua în care președintele Igor Dodon a fost investit în funcție, 23 decembrie 2016. Unul este Lilian Filipov, finul de cununie al președintelui. Celălalt este Serghei Juncu, fratele nașei sale de cununie, Ina Catană. Familiile Catană, Teterea și Dodon locuiesc în trei penthouse-uri cu 5 camere și peste 160 de metri pătrați aflate la etajul 10 al acestor două blocuri, priveliștea cărora țintește chiar în fruntea casei prezidențiale. De aceste 5 familii, cu care drumurile șefului statului se intersectează aproape zilnic, sunt legate afaceri și proprietăți de milioane. Familia Teterea, de exemplu, gestionează direct două companii, Avicola Galin Mula, care deține o fabrică de păsări în satul Gura Galbenii din raionul Cimișlia, și Tedar Investment. Anterior, Oleg Teterea a fost fondator la firma Hunter Elite Club, care pretinde, într-un litigiu cu fabrica de conserve din Călăraș, peste 10 milioane de lei, dar și la firma Chemix Group, care comercializează dezinfectanți și produse de curățire. Firma este gestionată acum de Dinar Cojocaru, consilier municipal și finul de cununie al fratelui președintelui Alexandru Dodon. Familia lui Alexandru Dodon a gestionat și ea anterior această companie. Lilian Filipov, finul și unul dintre ofițerii de protecție ai președintelui Dodon, care conduce din 2019 un Volvo XC90 de peste 60.000 de euro, deține calitatea de fondator la două firme pe care nu le-a indicat în declarațiile de avere. Nașul președintelui, Sergiu Catană, este fondator, împreună cu cumnata lui Oleg Teterea și ea deputată pe listele PSRM, la firma Export Invest, cea care anterior privatiza fabrica de păsări din Gura Galbenei. Suntem la Sadova, pe teritoriul bazei de odihnă Sadovo. În 2015, proprietatea care se întinde pe 11 hectare a fost cumpărată de o firmă din Marea Britanie, Chester Business. Imediat au început ample lucrări de renovare, iar acum totul este gata. Aproape fiecare weekend liber, președintele, familia și alți apropiați și-l petrec anume pe acest teritoriu. Sadovenii afirmă că toți din stat știu că acolo e proprietatea familiei prezidențiale. Vreau să întreb, domnul președinte, des treci pe drumul ăsta ca să duc la baza de odihnă? Vara, din când în când îl vedem că trece. Adică ne îl vedem, am un pic de dânsul mașinii. Mașelnic, îți ducem încolo, dar de obicei weekend, în weekend, da? Da, sunt de cabine. Dar cum vine așa, cu mașini, cu... Mașini, cu bază, puteți...
Și cam fiecare vineri seară vine, da? Vineri seară, nu poate fiecare seară, vineri, vineri seară, mai văd eu tot de una, dar ea că vinerea trecută nu a fost. S-a angajat că faci mâncare la lucrători. Cresc porci, cresc căpri, au mâini. Dar se aude că e a lui asta, da? Proprietatea asta. Să e a lui chiar. Adică nimeni nu ne-a... Tăi din sat știu că e a lui, nu? Da, da. Filmată cu drona, proprietatea arată de milioane. Ți-e doresc mai multe clădiri, inclusiv case particulare, un lac bine amenajat și o căsuță din lemn chiar pe mal, dar și câteva foișoare. La intrarea pe teritoriul bazei de odihnă este instalată o barieră, iar cu litere mari este anunțat că este proprietate privată, iar accesul este interzis. Eu am vrut să-l foc să mă munte de dronă așa. Când a fost ultima oară? Puteți să-mi spuneți. E loc. N-are și cata nici dronă, nici. Nu, dar puteți să-mi spuneți, domnul Dodon, vă rog. Când a fost ultima oară aici? Uite-te la mine. Eu sunt tot Dodon și eu. Așa. Dacă nu credeți, arăt document că eu sunt Dodon și eu. Eu vă înțeleg, eu mă refer la domnul Igor Dodon, care e președintele Republicii Moldova, nu la altceva. Ce mă interesează și faci și el, înțeleg? Auzi, tu vrei să ștergi ce am vorbit eu așa, ori nu? De pe aparat ceva de acolo. Trebuie să ne ajutați să vorbim cu administratorul la baza asta. Ce? Să-l întrebăm, suntem jurnaliști. Da? Da. Și avem câteva întrebări la dumnealui. Aici am urge două febre acolo. Nu, zic, poate un număr de telefon să ne dați. Să luați aparatura. Dar de ce așa vorbiți? Așa. Actele consultate de ziarul de gardă arată că firma engleză Chester Business, fondată la rândul ei de două companii din Belize, îl are ca beneficiar pe Vadim Ciubară, omul din spatele firmei care gestionează posturile TV afiliate socialiștilor, primul în Moldova și Accent TV. În 2018, acesta a cumpărat actualul sediu al posturilor TV, o încăpere de 777 de metri pătrați, care costă, la preț de piață, peste jumătate de milion de euro. Vadim Ciuvară și soția sa Natalia sunt finii lui Lilian și Diana Filipov, care la rândul lor sunt finii cuplului prezidențial. În perioada tranzacției din 2015, care viza baza de odihnă de la Sadova, compania engleză a fost reprezentată în Republica Moldova de un cetățean rus, originar din Republica Moldova, Iaroslav Țurcan, afiliat socialiștilor. Țurcan este și președintele din acte al Fundației de Binefacere din Suflet, condusă și administrată de facto de prima doamnă, Galina Dodon. Tot la Sadova, în ultimii 5 ani, mama președintelui, Galina Dodon, a procurat câteva zeci de terenuri agricole chiar la intrarea în localitate. Astăzi, pe aceste terenuri sunt amplasate câteva iazuri artificiale, iar recent a fost inițiată și construcția unui drum. Agricultura a devenit o prioritate și pentru Alexandru Dodon, fratele președintelui. Acesta a deschis în luna decembrie firma Agrofactory SRL, după ce, cu câteva luni mai devreme, s-a lansat în afaceri imobiliare și de prelucrare a deșeurilor pe teritoriul Rusiei, împreună cu fiul controversatului procuror general de acolo, Igor Ciaica. Șeful statului, Igor Dodon, care a participat la deschiderea forumului, a profitat de această oportunitate pentru țară și a avut o întrevedere cu membrul Consiliului General al Asociației de la Valea Răsia, membrul Consiliului Economic Moldorus, Igor Ciaica. Tot în Sadova și are rădăcinile și imperiul media al socialiștilor. Firma Exclusiv Media, care deține posturile NTV Moldova și TNT, ziarele Argumentă i Factă și Komsomolskaya Pravda, dar și casa de publicitate Exclusiv Stylus House este fondată de Corneliu Furculiță, care este originar din Sadova. Compania Exclusiv Media, vizată într-un dosar penal în care este anchetată finanțarea PSRM, a cumpărat în anii 2015 și 2017 aproape 500 de metri pătrați dintr-un bloc din capitală, acolo unde își desfășoară activitatea postul NTV Moldova. Anterior, compania a fost administrată de Petru Burduja, coleg de facultate al Galinei Dodon. Haideți mai bine la orele 4. Da, bună seara. Domnul Tătirea, puteți vorbi acum de la ziarul de gardă? Dumneavoastră m-a sunat la 4.20, nu? Haideți altă dată, iarul sunt ocupat. Poate rămâne pentru altă zi. Noi preferăm să
discutăm cu presa prin intermediul serviciului de presă. Contactul cu serviciul de presă le cunoaște. De ce eu vă adresați o zi? Eu așa informații nu vă pot da și nici nu am dorit, pentru că cei ce din spusele dumneavoastră este incorrect. Igor Dodon a răspuns în scris la întrebările remise de ziarul de gardă. Acesta a negat că ar fi contribuit la ascensiunea financiară a persoanelor din anturajul său. Susține, totodată, că nu ar fi promovat în activitatea politică rude, colegi, prieteni sau cumetri, deși ziarul de gardă a constatat că mulți dintre oamenii din anturajul președintelui sunt rude, finci sau nași între ei. Președintele a mai afirmat că baza de odihnă de la Sadova nu îi aparține lui, ci unui investitor rus pe care el l-a găsit și a propus să investească. Șeful statului susține că familia sa nu a investit în afaceri media, TV și nu deține alte proprietăți decât cele incluse în declarația de avere prezentată oficial.